În fiecare an, la 1 noiembrie, firma distribuitoare de agent termic în oraș pornea cazanele și căldura ajungea în caloriferele giurgiuvenilor. Anul acesta, având în vedere valorile medii ale temperaturilor zi-noapte, prognozate pentru perioada 31 octombrie-3 noiembrie, când valorile temperaturilor sunt comparabile cu cele înregistrate în ultima săptămână, Global Energy va furniza agent termic începând cu data de 4 noiembrie. Astfel, de luni seară, toți utilizatorii fără datorii din municipiu vor primi căldură. În acest moment, prețul gigacalorie este de aproape 300 de lei, dar pentru cei care au dreptul la ajutoare de încălzire, factura de căldură va fi mai ușor de suportat. Formularele pentru a beneficia de acest ajutor trebuie depuse înainte de data de 20 noiembrie pentru a primi subvenția pe această lună. Anul acesta, Global Service impune o condiție pentru datornici. Dacă vor căldură, lucrul acesta va fi posibil numai dacă își vor plăti restanțele cu posibilitatea de a reeșalona pe o perioadă determinată datoriile de la vechiul scut. Această măsură s-a impus, după cum o spune chiar directorul Sorin Cepraga, deoarece noua societate preia gazul de la același furnizor ca și vechiul scut, la care acesta a lăsat datorii, iar condiția de bază este ca Global să recupereze datoriile vechiului furnizor. În acest moment, datoriile populației pentru căldură se ridică la aproape 900 de mii de lei la Global Service și încă 60 de miliarde de lei vechi la scut. Totodată, conducerea Global lansează un apel către consumatorii casnici de a-și verifica instalațiile de încălzire pentru a preveni eventualele neplăceri produse de funcționarea necorespunzătoare a acestora.